Mi se mișcă dintele. Și? Sunt bucuroasă. Și un... Se duc unul la măseluțe și unul amintire. Ia, care dinți se mișcă? Și asta ce înseamnă? Că sunt bucuroasă. Ești bucuroasă, David? Asta înseamnă că la 6 ani, peste o lună, o să fii cu dințișorul? Stiba. Scos! Am să mi scot aici. Lucrezi la el până iese, da? Dar nu se mișcă prea încet. Prea încet? Ce trebuie să faci? Să mănânci? Ce să mănânci? Fructe și legume. Afară de jeleuri. Jeleuri? No way! No, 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 no. Mami, tu